Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate ceresc, mângâietorule, Duhul adevărului, care pretutindenea ești și toate le împlinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și sălăsluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește-ne de păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea spre ființă, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Că a Ta este împărăția și puterea și slava în veci. Amin. Sculându-ne din somn, cădem către Tine, bunule, și a îngerilor cântare strigăm Ție, puternice. Sfânt, Sfânt, Sfânt ești Dumnezeule, pentru rugăciunile îngerilor Tăi miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Din pat și din somn m-ai ridicat, Doamne, mintea mea o luminează, inima și buzele mele le deschide, ca să Te laud pe Tine, preasfântă Treime, Sfânt, Sfânt, Sfânt ești Dumnezeule! Pentru rugăciunile tuturor sfinților Tăi, miluiește-ne pe noi! Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin! Fără de veste judecătorul va veni, și faptele fiecăruia se vor descoperi. Deci cu frică să strigăm, Sfânt, Sfânt, Sfânt ești Dumnezeule, pentru născătoarea de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Doamne miluiește, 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 Doamne miluiește. Din somn sculându-mă, îți mulțumesc ție, preasfântă Treime, că pentru multa ta bunătate și îndelungă răbdare nu te-ai mâniat pe mine, leneșul și păcătosul, nici nu m-ai pierdut împreună cu fără de legile mele, ci ai făcut iubire de oameni după obicei și în nesimțirea somnului zăcând eu m-ai ridicat, ca dis de dimineață să slăvesc puterea ta. Deci acum, luminează-mi ochii gândului, deschidem gura ca să învăț cuvintele tale, să înțeleg poruncile tale, să fac voia ta, să-ți cânt în mărturisirea inimii și să laud preasfânt numele tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratului nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm și să cădem la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm și să cădem la însuși Hristos, Împăratul și Dumnezeul nostru. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale, șterge fără de legea mea. Spală-mă cu totul de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unui am greșit și rău înaintea Ta am făcut, așa încât îndreptățit ești întru cuvintele tale și la judecată vei fi biruitor. Iată, întru fără de legi m-am zămislit și în păcate m-a născut Maica mea. Tu însă adevărul ai iubit, cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii tale mi-ai arătat mie. Stropi-mă vei cu isop și mă voi curăți, păla-mă vei și mai mult decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucurase vor oasele cele smerite. Întoarce fața ta de la păcatele mele și toate fără de legile mele șterge-le. Inimă curată zidește întru mine, Dumnezeule, și duh drept înnoiește întru cele din lăuntru ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău cel sfânt nu-l lua de la mine. Dă-mi iarăși bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege
căile tale și cei nelegiuiți la tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele, și limba mea va slăvi dreptatea ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta, căci jertfă de-ai fi voit ți-aș fi dat, dar nici arderile de tot nu le binevoiești. Jertfa plăcută lui Dumnezeu este duhul zdrobit. Inima zdrobită și smerită Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea ta a Sionului și să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfa dreptății. Prin osul și arderile de tot, atunci vor pune pe altarul tău viței. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl atotțiitorul, Făcătorul cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și într-unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut mai înainte de toți vecii. Lumină din lumină, Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, născut, nu făcut, Cel de-o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oamenii și pentru a noastră mântuire s-a pogorât din ceruri și s-a întrupat de la Duhul Sfânt și din Maria Fecioara și s-a făcut om. Și s-a răstignit pentru noi în zilele lui Ponțiu Pilat și a pătimit și s-a îngropat. Și a înviat a treia zi după Scripturi și s-a suit la ceruri și șade de-a dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărui împărăție nu va avea sfârșit. Și întru Duhul Sfânt, Domnul de viață Făcătorul, care din Tatăl purcede, Cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul este închinat și slăvit, care a grăit prin proroci. Într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc un botez spre iertarea păcatelor, aștept învierea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Doamne, curățește-mă pe mine păcătosul, că niciodată n-am făcut bine înaintea Ta, dar izbăvește-mă de cel viclean și fă să fie întru mine voia Ta, ca fără de o sândă să deschid gura mea cea nevrednică și să laud preasfânt numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Din somn sculându-mă cântare aduc ție, Mântuitorule, și înaintea Ta căzând strig, nu mă lăsa să adorm în moartea păcatelor, ci mă miluiește. Cel ce Te-ai răstignit de voie și pe mine, Cel ce zacă în lene, de grab mă scoală și mă mântuiește, ca să stau înaintea Ta în rugăciuni. Iar după somnul nopții să-mi luminez ziua fără de păcat, Hristoase, Doamne, și mă mântuiește. Sculându-mă din somn către Tine, Stăpâne, Iubitorule de oameni, scap și spre lucrurile Tale mă nevoiesc. Mă rog Ție, ajută-mi cu milostivirea Ta, izbăvește-mă de toate lucrurile rele ale lumii și de sporirea diavolească. Mântuiește-mă și mă du într-o împărăție a Ta cea veșnică, că Tu ești Făcătorul meu și purtătorul de grijă și dătătorul a tot binele, și în Tine este toată nădejdea mea și Ție slavă înalți, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, Cel ce cu multă bunătatea Ta și cu îndurările Tale cele mari mi-ai dat mie, robului Tău, de am trecut timpul nopții acesteia fără ispită din răutatea pismașului. Tu însuți, Stăpâne, Făcătorule a toate câte sunt, învrednicește-mă într-o adevărată lumina Ta, să fac voia Ta cu inimă luminată, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne atotțiitorule, Dumnezeul puterilor și a tot trupul, care între cele de sus locuiești și spre cele de jos privești, Cel ce încerci inimile și rărunchii și adâncul omului îl știi cu adevărat, lumină fără de început și purura fiitoare, în care nu este mutare sau umbră de schimbare, însuți, împărate fără de moarte, primește rugăciunile pe care le aducem ție din gurile noastre cele necurate în acest ceas, îndrăznind la mulțimea milelor Tale. Iartă nouă greșelile cele cu cuvântul, cu lucrul, din știință și din neștiință. Curățește-ne pe noi de toată întinăciunea trupului și a Duhului, făcându-ne pe noi casă cinstitului și sfântului Tău Duh. Și ne dăruiește nouă cu inimi veghetoare și curate să trecem toată noaptea acestei vieți, așteptând lumina Ta și sfânta zi a unuia născut Fiului Tău, a Domnului Dumnezeului și Mântuitorului nostru, Iisus Hristos,
când va veni pe pământ cu slavă, să judece pe toți și să plătească fiecăruia după faptele lui. Ca să nu fim aflați zăcând și dormitând, ci priveghind și sculați în lucrarea poruncilor lui și să fim gata a intra în bucuria și cămarea slavei lui celei dumnezeiești, unde este glasul cel neîncetat, celor ce te laudă și nespusa dulceață, a celor ce văd pururea frumusețea cea nespusă a slavei tale. Că tu ești lumina cea adevărată, care luminezi și sfințești toate și pe tine te laudă toată făptura în veci. Amin. Pe tine te binecuvântăm, Dumnezeule preanalte și Doamne al milelor, Cel ce faci cu noi pururea lucruri mari și neînțelese, slăvite și prea minunate, care nu au număr, Cel ce ne-ai dat nouă somn spre odihna neputințelor noastre și spre repaus de ostenelile trupului, mulțumindu-ți ție că nu ne-ai pierdut pe noi cu fără de legile noastre, ci după obicei te-ai arătat iubitor de oameni și dis de dimineață ne-ai ridicat pe noi ca să slăvim stăpânirea ta. Pentru aceea ne rugăm bunătății tale celei neasemănate. Luminează ochii gândului nostru și ridică mintea noastră din somnul cel greu al lenei și ne deschide gura noastră și o umple de laudele tale ca să putem în liniște a cânta, a lăuda și a ne mărturisi pururea ție Dumnezeului celui slăvit în toate, și de toți, Tatălui celui fără de început, împreună și unuia născut Fiului tău și preasfântului și bunului și de viață făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, nu mă lipsi pe mine de binele tău cel ceresc. Doamne, izbăvește-mă de chinurile cele veșnice. Doamne, de am greșit fie cu mintea, fie cu gândul, sau cu cuvântul, sau cu lucrul, iartă-mă. Doamne, izbăvește-mă de toată neștiința și uitarea, de toată ușurătatea și de nesimțirea cea împietrită. Doamne, izbăvește-mă de toată ispitirea. Doamne, luminează-mi inima pe care a întunecat-o pofta cea rea. Doamne, eu, ca un om, am greșit. Iar Tu, ca un Dumnezeu îndurător, miluiește-mă, văzând neputința sufletului meu. Doamne, trimite mila Ta în ajutorul meu, ca să preaslăvesc preasfânt numele Tău. Doamne Iisuse Hristoase, scrie-mă pe mine, robul Tău, în cartea vieții și îmi dăruiește sfârșit bun. Doamne Dumnezeul meu, deși n-am făcut niciun bine înaintea Ta, dă-mi, după harul Tău, să pun început bun. Doamne, stropește inima mea cu roa harului Tău. Doamne, al cerului și al pământului, pomenește-mă pe mine, păcătosul, rușinatul și necuratul robul Tău, într-o împărăția Ta. Amin. Doamne, primește-mă într-o pocăință. Doamne, nu mă lăsa pe mine. Doamne, nu mă duce pe mine în ispită. Doamne, dă-mi cuget bun. Doamne, dă-mi lacrimi și aducerea minte de moarte și umilință. Doamne, dă-mi cuget să mărturisesc toate păcatele mele. Doamne, dă-mi smerenie, curăție și ascultare. Doamne, dă-mi răbdare, voie nebiruită și blândețe. Doamne, sădește în mine rădăcina bunătăților și frica Ta în inima mea. Doamne, învrednicește-mă să Te iubesc cu tot sufletul și gândul meu și să fac în toate voia Ta. Doamne, apără-mă de oamenii gâlcevitori, de diavol, de patimile trupești și de toate celelalte lucruri necuvincioase. Doamne, știu că faci precum vrei Tu, deci să fie întru mine, păcătosul, voia Ta, că binecuvântat ești în veci. Amin. Sfinte Îngere, Cel ce stai înaintea pătimașului meu suflet și a vieții mele celei ticăloase, nu mă lăsa pe mine, păcătosul, nici nu te depărta de mine pentru neînfrânarea mea. Nu da loc diavolului celui viclan să-mi stăpânească cu silnicie acest trup muritor. Întărește mâna mea cea slabă și neputincioasă și mă îndreptează la calea mântuirii. Așa, Sfinte Îngere al lui Dumnezeu, păzitorul și acoperitorul sufletului și al trupului meu cel ticălos, iartă-mi toate cu câte Te-am scârbit astăzi și în toate zilele vieții mele. Acoperă-mă și mă păzește de toată ispita celui potrivnic, ca să nu mâni cu niciun păcat pe Dumnezeu. Și Te roagă pentru mine către Domnul, ca să mă întărească într-o frica Sa
și vrednic să mă arate pe mine, robul său, bunătății sale. Amin. Preasfântă stăpâna mea de Dumnezeu născătoare, cu sfintele și preaputernicele tale rugăciuni, izgonește de la mine ticălosul, deznădăjduirea, uitarea, necunoștința, nepurtarea de grijă și toate gândurile cele întinate, cele rele și hulitoare de la ticăloasa mea inimă și de la întunecata mea minte. Și stinge văpaia poftelor mele, că sărac sunt și ticălos. Izbăvește-mă de relele amintiri și năravuri și de toate faptele cele rele mă slobozește. Că binecuvântată ești de toate neamurile și se slăvește preacinstitul tău nume în vecii vecilor. Amin. Doamne și stăpânul vieții mele, Duhul trândăviei, al grijii de multe, al iubirii de stăpânire și al vorbirii în deșert, nu mi-l da mie, iar Duhul curăției, al gândului smerit, al răbdării și al dragostei, dăruiește-l mie, slugii tale. Așa, Doamne împărate, dăruiește-mi ca să-mi văd greșelile mele și să nu o sândesc pe fratele meu, că binecuvântat ești în vecii vecilor. Amin. Cuvine-se cu adevărat a te ferici pe tine, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și întru totul fără de prihană și Maica Dumnezeului nostru, pe cea mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul l-a născut, pe tine, cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu, te mărim. Doamne miluiește, Doamne miluiește! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Pentru rugăciunile preacuratei Maicii Tale și ale tuturor Sfinților, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi!